lume și bine m-am regăsit la un nou episod din Minecraft Survival. Asta e casa. Am făcut-o ca prostul, dar mi-am dat seama că nu filmam, vorbeam ca prostul. Și mi-am dat seama că nu filmam și asta se de mine, mă. Vărmiu, care joacă Minecraft Survival multiplayer. Casa nu e chiar un pătrat, vedeți că e puțin rotundă, cât de cât. Acum nu știu ce le mai am, să fac și un puțin acoperiș. Da, mai am un steak. Bă, oare mi-ajunge un steak de slaburi? Nu cred, prea mare. Și mi-am dat seama că nu filmam. În fine, domnul Porcus, mâncă-te ai! Acum să caut și eu. Opa, și-am găsit așa. Păi, de capul meu. Faza că nu merge TNT. Te făceai un troll pe viață. Nu, da, asta e că dacă la unii am mai făcut așa. Oh my god, să nu mai bag degetul. Mă nervează degetul meu. Ok. Era să fac slaburi din dirt. Chiar, bă, cum era? Slaburi din dirt. Cum ar fi, bă? Și două, așa. Bum, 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 bum. A, mamă. Da, tată. Sunt beată. Și de... Tu mai cânti muzici de astea care... Ce? Nu mai cânti muzici de astea care sunt vechi. Cânti tu. Nu știu. Mama și tata m-au făcut în beș și o să cântă ciuperci. Mama și tata te-au făcut în beș și au zis că-ți dă ciuperci. Ce vrei? Ce melodie vrei să făcăm? Ok. Bă, 2 stick-uri de slaburi cred că o să-mi ajungă. Ce faci? La faza e că nu merge. Ba da, poate să meargă. La unii nu poți să activezi. Ca să... Dar acolo se merge? Deci el, Verme s-a apucat de troll. Bă, cum te cheamă, poate nu știi lumea. Zi cum te cheamă pe YouTube? Da, cum? Are și la canal. Iulian Chiriac nu are YouTube. Da, fraților, Iulian Chiriac nu are YouTube. Vă rog frumos să abonați. Am mai spus și în canalul trecut, cred. Da, nu, că nu l-am postat încă. Da. Canalul trecut. Deci da, fraților. M-am căzut ca prostul jos. Ai murit? N-am murit. Da, mi-a luat doar un hit. Jumate de inimioară. Deci da, fraților, Iulian Chiriac nu are YouTube. Nu mai vă abonați, bă, că are prea mulți abonați nebuni. Bubuie? Au dezactivat ăștia. Și mai enervează. Bă, chiar că le-ai făcut troll? Dă că le dau tot foc. Nu. Da, știu și Să nu-ți dai report, frate. Că dacă îți dă report... Strec și-o pe aici și pot. Bune mereu de TNT. Dar nu mergi. L-a dezactivat iar? Da. Mai enervează. Fricoși. Bă, și cam da, în sfârșit am reușit, facem și noi o cocioabă mai mititică puțin, să fie acolo. Să nu mai stau și eu în mină ca ultimul fraier. Că știți că până am stat în mină și e nasol să stai în mină. E singurătate. Spune Iulian, Da. cum e să stai în mină? Doamne, și mi-e frică când văd creeper și... nici nu-i văd. Nu când e frică, da. Nu. Când exploda, puf. Da. Primul episod din Minecraft. Din seria asta. M-a bubuit creeper. L-am murit, ca prost sovanul. Și aveam ceva mâncare. Bă, dar mă enervează sleburile astea deja, bă. Super nașpa să lucrez cu slaburi, dar are un design fain pentru acoperiș. Eram să cad jos în nas. Nu pun stop pe filmare, că poate spuneți că fac pe creative și o să fac așa. Să mă... Mamă, ce-ai făcut acolo? Să-i... Le dau și focul ăsta. Da. Nu pot. Ce-o făcut ăsta la troll? Am usărat și oameni. Eram în locul lor, te scoteam de mult pe server. Dar poate le place cum le faci tu troll. Poate le place cum te miști când faci troll. Da, fraților, deci el nu mai este un troll. Bagă TNT-uri pe unii găsește. Dacă pot. La unul am explodat cartea, cred că m-a scos direct. Cum m-au văzut că i-am dat foc.
Oh, frate, stai să mă pun și eu mai bine. Tu nu știi și jucam, mă, eu furam din casă. Odată ăștia făceau niște, nu știu ce făceau, niște corturi și furam de acolo. Corturi? Da, că acum parcă s-o băgat ceva cu un cufăr care dacă apăsăm amândoi pe același diamant, se face 2. Și noi dacă apăsăm iar pe cele 2 diamante, se face 4. Să mulțesc așa. Cred, nu știu. Vorbești de Ender Chest? Da, cred. De Ender Chest-ul știu dacă poți pui tu obiectele, rămâne numai al tău și nu-l poate să le iei nimeni. Asta e șmecher la Ender Chest. Și cred că nu se poate sparge niciodată. Zic bine sau nu? Cred. Habar n-am. Da, fraților, și în sfârșit reușim și ne facem și noi cocioaba. Nu am făcut ceva, un design. Am făcut și eu o căsuță acolo să-ți posta. Asta e de început. Mai încolo o să fie mai mare, mai fane. Și dacă n-aș mai putea pune blocuri aiurea. Și s-au dus toate jos. Normal. Și ce râzi? Ce sunt ăștia utisoși polare ăștia? Da, frate, dar nu știi? Duci polar. Și-ți dropează pești. Da? Da. Dar să băgați de pe 1.9. 1.9 sau? Da, cred că e 1.9. Ce să fac pești? Ți-i fură? Ți dropează. Ah. Bă, Minecraft are potențial, dar să schimbe dracu grafica asta, că e nașpa. O să încerc să-mi bag o textură pe viitor. Nu știu dacă pe Pocket Edition merge textură, merge oare? Cred că merge. Nu știu, o să încerc să văd. După ce termin de filmat, o să-mi văd, să mă uit puțin pe YouTube, să caut. Așa e la armură de diamant. De diamant. Dar știi, nu trebuie. Ce? Chiar dacă nu pot. Da, bați villagerii, bravo, bă! Bați villagerii. Îmi place. Băi, Leo, ce-au făcut ăștia aici? Ufere. Îți place să-i auzi când faci... Deci dacă... Bă, sătenii cei mai deștepți oameni de pe Minecraft. Știi să vorbească. Aha. Nu știu, Steve, dacă știe să vorbească. Bă, știi? N-am făcut școală. Okidoki. Mamă, cum pun blocuri aiurea. Și mă nervează. Am cazul jos. Să mă cac, dar... Bă, cam așa arată căsuța și se face și noaptea, hai să mă culc. Știi cum să apară? Tu ești pe... Te-ai dat, tu poți să veni un zombie la tine? Da, dacă doar nu poate. A, știu că nu poți, dar zombie vin la tine când te văd. Da, normal, bă. Doar nu-s pe peaceful. Dacă nu dorm, n-au ce să... La mine mai găsesc creeper în casă și... Bă, am încăcat pe mine, am crezut că e un creeper. Auzi cum să... Cred că știu de ce. Bă, hai că pun puțin stop, fiindcă am o chestie la telefon, o husă și vreau să o scot puțin ca să vedeți mai bine. Hai că pun stop și revin înapoi. Ok, hai că am pus și eu capacul, acum merge mult mai bine. Ok. Mi-am pus, am o husă, anume pentru telefonul meu, și am și capacul și până acum stăteam cu... Doamne, ce am? Stăteam cu capacul, cu husa. Și acum e mult mai bine. Bă, stai să mă pun mai comod, mă. O, mamă. Da, mult mai comod. E, tot mai bine. Ok. Bun. Ok. Ok. Uite la mine. Ok. Oh. Bă, Iulian, de ce mi-ai pus să mă uit la tine? Că am căzut jos. Bă, fac de mine, Iulian. Ei, nu, băi. De asta așa-mi bată rău, că e continuu. Da, deci el face troll. Îmi pare bine că nu te-am chemat, că poate îmi baga și mie niște TNT-uri și te omoram. Nu zici așa. Nu e. Yes! Bă, prea mult troll. Da, Ce prost alău, să mor eu. Ce mamă, mi-ai băgat un chip în mine? Mă trolez în fiecare zi? Cad jos aici. Și nici mâncare multă nu mai am. Da, deci pe mapa asta stăm prost cu mâncare, deci stăm super prost cu mâncare.
Ce faci, bă, acolo? Ce fac? De ce nu e un maestru al trolului? Bă, lumea te-a văzut vreodată? Vină, bă, să te vezi. Oh, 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 oh. Uite-l, mă. Mi-am dat și la... Bă, e Scuterman. Scuterman. Scuterman din Germania. Nu știi pe ăla de la încearcă să nu râzi? Scuterman. Bun. Bun. Ușurel, frumușel. Cu atenție mare. Ceram să o iau un nas. Scuterman din Germania. Fii atent la asta. Ce? Fii atent. Nu să te am. Mamă, și ai pus acolo. Ma, băiatul, mai stai. Rămân fără slaburi. Mamă, deci la mine în oraș e cald. E cald, frate, deci mor de cald aici. Ai putea prăji un nou pe tablă. Și dacă s-a lăsat. Tot oraș. Orașul a fost? Baia. O fost. Știți că Baia să veniți Da. obiectiv turistic. Da, obiectiv turistic, la țigani. Deci da, eu stau undeva prin Suceava, într-un sătuc mai ferit de lume. Mai ferit de țări. Hai bă, gata, gata. Să more cât de prost. Să veniți la Ferentari. Taci bă, ce ferentar bă, ești prost? Deci da, noi stăm într-un sat mai ferit de lume. Mai ferit, na, nu știu, avem școală. Cât să fă, n-ai cât să fă. Da, și dar ce e șmecher că e liniște, nu e ca în oraș, știi, mașini peste tot, e liniște și pace aici. Și e super mega cald, deci dacă am luat o tablă și chiar o să fac un vlog, am luat o tablă și aș pune un ou și să-și face ochi prăjit. Dar nu știi să faci tu, nu știu. Bă, eu am zis am întrebat oare dacă o să se prăjească pe tablă. Ah, Chiar o să încerc să fac experimentul ăsta. Nu știu. Într-un viitor mai apropiat. Cât de apropiat, nu știu. Acum... vede dacă treci examen. Ce examen, frate? Dar la 8 așa e, nu? Până la 8 mai este. Da, un an. 2 ani. 2 ani. Da, deci eu sunt în clasa 7-a. Am 14 ani, am uși. Mamă, și-o făcut ăla acolo. Ia și eu stau cu proști. Vezi, nu-ți de report. Nu, Că ți-e mare bani. nu, îmi dă băiețul că a plecat undeva, dar nu știu unde. Tu faci troll pe... Autea pe băieți. Tu faci troll că nu si. Deci, da, fraților, ăsta e nebunit după troll. Joacă Minecraft de când a venit la mine, numai troll face, deci îl aud, numai TNT-uri. Uite, gata, nu mai... E gata, nu mai vor TNT. Ce ți-ai spus acolo? Nu mai vor, e gata, uite, vezi? Nu mai vor. Băieți. Băi, mamă, cum scriu ăștia. Ăștia sunt arabi și mă dragi de amiază. Deci, da, fraților. Vărmiu e nebunit după troll. Troll time. Așa, Iulian? Băi, de capul meu! Ce mă... What the hell? Au ajuns în în iad. Da? În end, da. Vezi dacă poți să-l bați. Dragonul. Vezi dacă poți să-l bați. Numai Enderman. N-ai treabă, ești pe creativ. Vezi dacă poți să-ți bați dragonul. Da, dar zicea numai de Enderman este aici. Păi da, Și mă bat, ești? A, da, dar ești pe creativ. Ești cumva pe peaceful. Da, să bag TNT-uri. Deci ele ăsta e nebunit după TNT. Uite, o las TNT-uri. Niște aia au TNT-uri. Da, bă, fur TNT-uri. Au, mamă, mă dor spatele. De la peretele ăsta mă dor spatele. Spatele. Coloana cerebrală. Bum, bum, bum. Bum, bum. Boom, motherfucker, bitch. Și am trebuia să vină melodia aia. Mama, e viața ta. Deci da, în sfârșit ne facem și noi cocioaba. Asta să fim... Da, uite, eu sunt prost. Deși nu am făcut eu o casă din TNT-uri niciodată. Fac asta din TNT-uri. Dar e fain. Eu mi-am făcut un wc din TNT-uri. Enderman Dragon, e acolo. Ender Dragon. Vezi dacă poți să-l bați. Dai cam greu de bătut Ender Dragon. Chiar dacă ești pe creative. Și îți dă. Îți dă capul și ou de dragon. Și o să vezi să cauți Elytra. Nu-mi pas. Hmm? Las că dacă intru.
se bate. Hai să intrăm amândoi, mă. Dar stai că nu poți. Cine e? Tu, cine? N-ai aceeași versiune. Da, asta e faza. Vreau să fac mai devreme un video cu multiplayer. Da, na. Da, nu mere. Domnul Daniel. Domnul Daniel are o versiune mai vechiuță. Și vrea. Ce? Enderman-ul ăsta. Îți faci o casă din TNT-uri, poder din TNT-uri. Fii atent, dacă te ascunzi în Bedrock și ești pe survival și îți faci ceva din... te astupi cu TNT-uri, nu mori. Că ai Bedrock și Bedrock-ul nu se sparge niciodată. Doar pe creative. De fapt se poate sparge, dar nu știu cum. Cu comandă, cred. Dar nu-mi plac. Ce nu-ți plac? Nu ăștia. Dar ce vrei să-i faci? Dă-te pe peaceful. Și bă, apități ca să nu-i furi. TNT. Na. Eu nu-l fur acasă și el. Uite, iar nu fur. Au văzut că vrei să le faci troll și au zis, bă, dar ce faci ăsta? Uite, numai la minusul. Vrea să furi, gata de atac. Atacați câteva de pe mapă. Nu știu ce am zis asta. Mere, bă? Mere. Ai cum? Nu știu de ce spun mere. În loc să... Mere. În loc să spun merge. Mere, mă? Parcă ți-aș da mere. Așa se spune la Maramă. La Maramă și... Da, știu. Eu o să las la Maramă. Ai învățat la Maramureș? Eu mă duc la Maramă și... Am eu un puțin accent de Maramureșan. Mere. Ia! Ce? M-a căcat de internet. Mi s-a căcat poporul. Bum. Uitați-vă aici și îi bagă. Bă, leu, ce-am făcut? Am era fan să fie și Ender Dragon pe acolo undeva. Da, dar nu pot să omor pe aia pe ba da, uite. Păi nu. Mere, bă. Doamne, ce cu mine toți cu mere. Parcă mi-aș da mere. Mă duc să număr pe creativ chiar dacă nu zic. Încearcă și o omoară și le faci trollul ăștia. Mă, dar ăsta și-a viață din la teleportările alea? Da, băi, trebuie să spargi clepsidrele alea. Da. Dă-i, frate. Asta e cu sabia. Nu cu sabia, bă. Și nu Cu sabia. cu sabia? Da, bă. Care e asta? Dă cu frate. Bă. Văzuși? Trebuie să le ating de nou. Dă că le spart cu toții și ca să nu iei. Văzut? Plăcut? Pus mâna pe el. Nu știu cum dracu să stau să... Ok. Hai să-mi pun și eu aici. Aoleu, dar ăsta și ăsta e tot plin de... Cine? Ăsta. Ce-i plin de ce? Am nu făcut parcă. Ce e? Bă, da, bă. Ah. Nu, ce poate sparte? Da-i, da. Gen vrea să bată Ender Dragon. Dacă nu pot. Ei, nu poți, bă, dar sparge clepsidrele alea. Unde e crafting table-ul ăla? Ești la mămăr, i-am dat ăla cu dragonul ăsta. Da? Păi, nu te ducea să-l... Acasă pe tine. Vrea să-l bat. Păi, dar ăsta nu mă încerc, încerc ăsta unde clepsidrele, nu? Bă, nu mai am crafting table. Gata, am venit cu ăla bătut. Asta e. Ce? L-ai bătut? Nu, am o bat. Bate-l. E fain că știi că pe creative zbor și n-ai treabă. Zbor după el. Și dai cu sabia, cu arcul, cu ce vrei tu. Cu arcul, te știi? Da, bă, dar mi-e greu. Du bă cu sabia. Bagă-ți un enchanting. Ia. Ce vorbesc cu ea cu mine? Shut the fuck up, bitch! Ba da, e mi-e greu că nu poți să nimerești, să mergi. Spune-le shut the fuck. Ia, stai puțin. Și ăsta dacă ești pe survival, Stai, te omoară, nu? stai. Taci la gând. Și... Bă, vreau... Shut the fuck up, bitch! Vorbește el pe video la mine. E simțit. Și așa nu mă auzi, dar în fine. 60. Ok, sper să-mi ajungă.
nebun dragonul ăsta. Mhm. Aoleu, mă doare spatele cum stau aici. Poți să-l bat? Acă, bă, dă-i în el, frate! Mai puțin. Da, dar fugi. Bă, dă-i în el, bate-l, că o să fie șmecher. Bă, eu nu mai au ce să mai iei de la dragon și asta e tare. Bă, video ăsta o să țină mult prea mult. Dar nu contează acum. Eu îl fac să fie acolo. Cine o să se uite la el, brava lui. Dacă îi place de mine. Dacă nu, o să plâng. Mere, mă, cu dragonul. Așa e. Să dăm film. Mamă, cât de prost. Mere, bă, să bați, să-l omori. Ăia tot vorbesc acolo? Da, nu, da. Vorbești, dar tu trebuie să apeși mai lung pe el ca să vorbești cu el. A, da? Da, mai lung trebuie să știi. Nu e trimis atunci. A. Na, ia. N-are mica. Nu mă pun cu roșu. Dai. Bă, dar ce nu ți-ai făcut un enchanting table? Un enchant sabii. Spuneai, A, da. îmi spuneai, Fii mai bine. cum se cheamă ăla, am uitat. Bă, ăia vorbesc acolo, nu știu. Măcar dacă vorbi în română. Asta înțelegi, nu ceva. Bă, ce le faci acum dacă le bați dragonul? Mamă. Ce le faci? Bă, dar se aude cam încet. Bă, nu e la maxim. Habar n-am ce să auzi de așa din încet, da, în fine. Nu contează. Mamă, ce acoperiș am făcut să mor. Ce-am pe Minecraft. Hai că mere. Bă, ce tot spun cuvântul ăsta, mere. Vrei să-mi dai Merius? Da, vrei să-mi dai mere? Ce doamne. Nu știu, m-am învățat cu cuvântul ăsta, mere. Hai că mere bine. Ți-ai fost la Maramureș? Da, am fost. De ce? Poate te-ai învățat. Cât ai fost? Da, nu știu, am fost vreo 2 zile în stat. La o pensiune, de ce? M-am întrebat. Da, și era una care numai cu mere vorbea. Eu înțeleg că dă Meri. Da, eu prima dată când am spus, vine la mine, hai, merge, nu mai știu ce vroia să-mi spună, că am uitat, mere, ceva, mere, și am zis, ce mere, fă, în gândul meu, ce mere vrei? Eu habar n-aveam. M-am învățat cu ăsta, mere. Mere bine, sau foarte bine. Mere trolul, bă, m-am învățat cu cuvântul ăsta. Hai că mai ai la și-l bați, frate. Da, pic creativ. Hai, 11 crete. Păi ce se scrie acolo în chat troll? M-am bătut dragonul sau Ender Dragon Rip. Na, băiatul. Bravo, os! O bătut dragonul. Mi-a dus sus. Experiență. Vin după tine. Da, degeaba te duci. Și am trebuie să-ți răpezi ouă. Nu e. Uite-te sus. Sus pe aia. Uite la. Ăsta? Da. Și să facem cu un nou? Gata. Uite la. Și să mai facem cu un nou? Trebuie să-l iau acum? Iar o să plecat. Dacă nu vrea să mai facem? Nu. Bă, dar prost. Mamă, ce acoperiș am să moare. Eu să mă duc înapoi la prost. Și bilan. Hai, arată-le la fani, bă, o termina Minecraft-ul, bă, ești nebun. Da. Deci o terminat, fraților, Minecraft-ul, mai vrei ceva?
Mai vrei ceva de la viață? Nu mai vrei nimic. Mai vrei ceva de la viață? Nu mai vrei. Uite ce-au făcut ăștia aici. Distruge-le spawn-ul. Da, nu, eu blocat foarte primitivul. Dar nu mă, că îl distrugi cu... Nu, ba, mai este. Du-te și le sparge spawn-ul. Nu, mă, ba, grămadă de el. Au spawn de zombie, băieții. Da, unii? Bă, dar... Ești fraier? Unii. Era pe acolo. Ai găsit? Da, sparge tot pe acolo ce ai. Sparge-le tot, bă, fraiere. Fraieriniu. Și da, este încă. Mamă, ce acoperiș am făcut să moară. Să mor eu. Ce ai făcut? Uite, intru în portalul din Eder. Din Eder? Da, dar nu cred că era cu dragonul ăsta. Nu, ăsta e cu blazer, Da. cu ghesturi. Opa, ce-i, frate? Mamă, ce acoperiș de rahat am făcut. Mamă. Și eu dacă încerca să mă duc tot așa în sus, nu mi-ajung mare. Nu mi-a zis niciodată, nu ajung. Bă, dacă tot s-a apucat prost, nu ajung de el. Ce? Hai că Bă, dar deja mă enervează. Hai că sar că partea când e gata acoperișul, că am filmat 26 de minute și aproape n-am făcut nimica. Ok, că trebuia să fac de mult asta. Am terminat și eu în sfârșit acoperișul ăsta. Mă chinui, cred că de jumătate de oră să-l fac. poate vrei să zici casa. Casa. Opa. Acum vreau să mă culc. Și următoarea zi să fac și eu geamurile, ceva. Sau să las pe episodul viitor. Ce zic? Am filmat 27 de minute deja. Lasă un suspans. Cred că o să las pe video pe episodul viitor. Nu știu. Că am filmat cam prea mult. Te bați cu ea? Nu pot. Ok, și cam atât și cu acest episod. Eu am fost Dani. Dacă vă place seria și mai vreți episod, nu uitați să apăsați voi butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!